Salutare prieteni și bine v-am regăsit la un nou videoclip pe acest canal. Astăzi vom juca Bro World. Cred că știți despre ce este treaba, dar vă mai explic eu odată. În acest joculeț trebuie să facem bani, să facem mușchi, să ne cumpărăm aparate de făcut mușchi și să mergem în oraș, la mall, la club, pe plajă, oriunde, să agățăm fete, să ne batem cu alți tipi, chestii interesante. În acest episod vreau să vă arăt că mi s-a deblocat clubul. Am deblocat clubul, adică când am vrut să deblochez clubul, am mai încercat odată să filmez, dar nu mi s-a pornit filmarea. Uitați, aici este clubul. Și dacă nu mi s-a pornit filmarea, eu n-am văzut că nu mi s-a pornit și la urmă, după ce am terminat, opa, că nu mi s-a pornit filmarea. Da, cam acesta este clubul. Și el costă $6.000 prima dată când intrăm în el. După aia nu trebuie să plătim nimic. Cam acesta este clubul. Da. Și de la tipul acesta cu haine galbene și cu o șapcă neagră, nu știu cum, Mike, mai exact, am făcut rost de o nouă casă. Vă arăt casa imediat. Și avem posibilitatea să cumpărăm un apartament care costă $120.000. Și eu nu am bani încă. Trebuie să fac bani. Acesta este tipul numai. Asta cu care vorbesc acum. Uitați cât costă noul apartament. Și eu n-am. Eu am abia 17.000. Și da. Asta vă arăt și casa. Numai să fac jobul acesta. Noi în acest job suntem conductori de tren sau nu știu nici eu sigur ce suntem. Nu știu sigur, habar n-am. Am făcut $1.750. Uitați, aceasta este noua mea casă. Vă prezint un pic. Și da, haideți să vedem dacă se pot face 5 like-uri la acest episod. Voi mai posta cu acest joculeț. Și haideți să încercăm să ne facem și noi 10 abonați dacă se poate. Știu că se poate, da? Acum să doriți și voi. Și aici așa ia, tot asta, partea asta, prima parte o m-am gândit să fac ca un fel de cinematograf. Să cumpăr scaune, televizoare și unul de asta, ce este aici în colț la pat. Un videoproiector sau ceva de genul, parcă se cheamă. De asta, din colț aici la dreapta. M-am gândit să mai cumpăr unul și pun aici așa. Aici așa voi pune 2-3 televizoare mari și voi face sala. Cam așa vor fi televizoarele. De asta așa i-am. Cum vedeți aici. El costă $1.100. Și dacă văd susținerea voastră, voi face acest lucru. Mie îmi place joculețul destul de mult, dar acum sper să vă placă și vouă. Să vi-l arăt și aici ce fel de scaune sau așa. Apoi ne vom bate și noi cu cineva. Uitați, acestea sunt televizoarele și eu vreau să-l cumpăr pe acesta la 1.100. Acesta unde îmi arată semnul întrebării, aici nu știu când pot să-l deblochez. Așa că nu mă bag. Și poate am să cumpăr și niște boxe de astea
cum sunt aici la $400, să facem ceva frumos. Dacă se strâng 5 like-uri, în episodul viitor voi cumpăra și scaune. M-am gândit să cumpăr, nu de aici, m-am gândit să cumpăr scaune de astea, scaune fotolii, mai bine zis, la $310. Că sunt destul de faine, de bune. Dacă nu, voi mai vedea ce scaune, dacă nu, am să cumpăr de astea la $250 sau nu știu. Voi vedea. Până atunci mai mă gândesc să văd ce scaune am să mai cumpăr. De astea nu cred că trebuie. Mi-am cumpărat o chitară. Hai că e bine. Fără să vreau, da, na. La mușchi aici. Uitați, mi-am cumpărat astea. Asta prima și cu asta. De-a treia. Trebuie să-mi ajungă în 36 de minute și 26 de minute și aștept să-mi vină acum. Trebuie să ne întâlnim și noi cu un băiat cu care trebuie să ne batem. Hai că e bine. Așa prețați, din 2 bucăți te-am făcut. Am văzut că la episodul anterior nu s-au strâns așa de multe like-uri. Nu știu, se pare că nu v-a plăcut așa de mult joculețul episodul trecut. Nu știu de ce, dar na. Sper că acesta să vă placă. Să ne întâlnim și noi cu o fată ceva. Asta se pare că ne merge. Și așa că o vom lua pe asta. No. Dar eu asta. Că nu prea mă descurc cu asta. Nu pot să țină departe portofelul ăla, să nu cadă. Și da. Așa. Și am făcut și jobul acesta. $2695. Eu m-am gândit să cumpăr Spend Y-ul ăsta. Costă 20.000 și am 21.888. Și nu știu sigur dacă am să-l cumpăr, da? Și poate am să cumpăr și ceva de pe aici, alte chestii. Acum ce să vă mai arăt? Mergem să facem și niște mușchi la casa cea bătrânească, cea bătrână. Că aici am încă obiectele alea. Și am mușchi, nivelul mușchiului este de 50. Haide mă. Am crescut de la 25 până la 50 și am crescut destul. Și dacă n-ați apăsat încă pe butonul de like, haideți să le apăsăm cu toții când ajung la 5. Voi număra pe la 5, când ajung la 5 să apăsăm cu toții. 1, 2, 3, 4, 5. Like! Și vă mulțumesc din suflet dacă ați apăsat pe butonul de like. Susținerea voastră mă ajută foarte mult pe mine. Nu numai pe mine, dar văd că vă place și vouă joculețul și mie îmi place, n-am ce să spun, este fain jocul. Și m-am gândit să mai prezint un joculeț, episoade mai încolo, Joculețul este destul de fain. Vi-l voi arăta așa un pic, din mare. Nu stau să mă joc cu el, dar să-mi scrieți în comentarii dacă ați vreți episoade cu el. Și dacă voi vreți, eu îl postez. Că jocul este interesant. Acum să vă placă și vouă.
deocamdată ce trebuie să facem el, tot. Și da. Să vedem. Pentru acest episod, cam atâta, putea zice, dar în episodul viitor mă duc să fac cinematograful ăla, parțial cinematograf, să cumpăr mai multe chestii, poate voi cumpăra apartamentul acela, dacă strâng like-urile. Eu sper să strâng ca să mai continuăm cu acest joculeț. Am să-mi cumpăr Infinity Energy pentru totul celălalt dacă vreau să pot, că nu se mai poate așa. De fiecare dată tot trebuie să mă duc să fac mâncare. E prea iurea. Da. Cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut și nu uitați să apăsați pe butonul de like și să vă abonați. Pa, pa! Da. Și a revenit cu acest joculeț de care vă spuneam mai înainte. În acest joculeț, noi trebuie să suntem această persoană în mov și noi trebuie să dăm palme celuilalt concurent. Una noi, una el, și care dă cel mai tare câștigă. Vă arăt o leacă așa de mare, cum este jocul. Uitați, noi acum i-am dat 164 damage. Și avem viață, fiecare așa. Trebuie să ne upgradăm lucrurile, damage-ul, viața, tot. Vă arăt atât în următoarea asta și pe urmă încheiem cu episodul. Eu am 130, el 120 și mi-a dat o palmă și m-am făcut, da. Și sper că v-a plăcut acest episod și noi ne întâlnim data viitoare. Pa, pa! Pa, pa!